Paul se mișcă așa atunci înainte să se nască. Scaunul nu așa, covorul să nu cazi. Poți? Ce să mă duc acolo? Să faci dagă la Daria și să dai un pusic. Păi dagă Daria și dai un pusic. Pune orechiușa să vezi, îți spune ceva. De acolo se uită la tine. Cuhu, Paul. Bau. Spune, Paul, te iubesc. Și abia aștept să te văd. Pune-i acolo. Pune-i aga. Ni. Mai e. Nu se văd. Nu se văd acolo. Cine acolo? Ha? Cucu! Cucu! Cine acolo? Unde-i mami? Cine acolo? Ridică-mă sus camera. Mai! Spune tati două cornițe. E frumos? Nu. De ce?